Am participat și la Revoluție în 89 și acum iarăși particip la încă o revoluție. Eu sunt optimist, sper că va fi bine. Sper să găsim niște oameni cinstiți, niște oameni capabili care să schimbe ceva. Deci sunt sigur că se va întâmpla asta. Luptăm și noi până la capăt, să măcar justiția să rămână în picioare, că asta e de fapt temelia democrației până la urmă. Păi de la legi pornește totuși, dacă nu se respectate, după aia orice domeniu din țară e afectat. Încă sper că nu-i totul pierdut și de asta și suntem aici, ca să mai avem o speranță. Hoții! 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 Hoții!